Litera G de la grup. Continuăm ABC-ul alergării. Alergarea se poate face în mod solitar și sunt mulți cei care preferă să alerge singuri, însă există și varianta alergării în grup, lucru care îi motivează pe mulți oameni să alerge. Apartenența la un grup de alergare poate fi foarte importantă, în special pentru că atunci când ești înconjurat de prieteni, lucrurile sunt mai plăcute. Grupul oferă încredere și susținere, astfel că poți să alergi mai mult și, dacă îți dorești, și mai repede. În multe orașe din România există comunități de alergare. Fie că ești din București, Iași, Craiova, Cluj, Sfântul Gheorghe sau alte orașe, cu siguranță există un grup de oameni care aleargă și cărora te poți alătura. Algoritmul YouTube o să fie destul de greu de convins că un content gândit pentru surzi este demn să fie afișat în feed-ul vostru. Un like, un comentariu și un share pot face mai mult bine decât vă închipuiți. Vă mulțumim! În orice comunitate vei merge, vei găsi noi prieteni și oameni pe care te poți baza, așa că descoperă grupul de alergare din zona ta și ieși alături de ei. Atât pentru moment, urmăriți și restul de episoade din ABC-ul alergării.